Cicatricele postacneice se tratează. Acum, deci există foarte multe proceduri de aparat care tratează această stare a pielii, însă trebuie de ales mereu tehnologia cea mai sigură, cu puține riscuri în perioada de reabilitare și să aibă o reabilitare cât mai ușoară și rapidă. Pentru aceasta este laser fracționat non-ablativ, ceea ce înseamnă că el nu distruge stratul superficial al pielii, dar formează microcoloane în dermă, astfel stimulăm sinteza colagenului, elastinei, stimulăm reabsorbirea petelor atunci când avem urme roșii, chiar uneori violacee. Aceste urme se reabsorb cu ajutorul terapiei cu laser și de asemenea se uniformizează textura. Avem nevoie de aproximativ 4-5 ședințe, dar rezultatul se vede din prima. În dependență de cât de veche este cicatricea postacneică și în dependență de funcția de regenerare individuală a pielii.